Salut, profesori! Știați că prin cântatul cântecelor puteți sprijini dezvoltarea limbajului unui copil? Este distractiv, captivant și plin de beneficii de învățare. Iată cum ajută. Punctul 1.1. Dezvoltă auzul fonemic. Cântarea îi ajută pe copii să recunoască sunetele din cuvinte. Aceasta se numește auz fonemic. Ascultând și repetând cântece, copiii învață să identifice diferite sunete, ceea ce este esențial pentru citit și scris. Punctul 2. Dezvoltă vocabularul. Cântecele introduc cuvinte și expresii noi într-un context semnificativ. Pe măsură ce copiii cântă, își extind în mod natural vocabularul și înțeleg cum se potrivesc cuvintele. Punctul 3. Promovează abilitățile de citire și scriere. Rimurile și modelele ritmice din cântece îi ajută pe copii să înțeleagă fluxul limbajului. Aceasta pune o bază solidă pentru abilitățile de alfabetizare, cum ar fi decodarea cuvintelor și structura propozițiilor. Așadar, data viitoare când cânti cu micuții tăi, să știi că faci mai mult decât să faci muzică. Le construiești abilitățile lingvistice, câte o notă. Continuați să cântați și să învățați împreună.